Mai vorbim și despre expoziția care a avut loc recent la Centrul Expozițional Constantin Brâncuș. Exact. Multă culoare și inventivitate, astfel pot fi descrise lucrările expuse în cadrul vernisajului de artă plastică numit Noi Tineretul Creator. După cum v-aș spus, evenimentul a avut loc ieri în incinta Centrului Expozițional Constantin Brâncuș din Capitală, iar dumneavoastră vă propunem și să vedeți cum a fost acolo, să admirați câteva dintre lucrările care ne-au părut nouă mai interesante și Valentinei, după care revenim cu invitatul. Deja o tradiție ca Uniunea Artiștilor Plastici să desfășoare anuale expoziții prin care să promoveze și să încurajeze tinerele talente ce tind să se afirme în domeniul artelor plastice. De această dată, peste 100 de autori au avut posibilitatea să-și expună lucrările în cadrul expoziției Noi Tineretul Creator. Întotdeauna tinerii vin interesanți, fiindcă ei sunt cu idei noi, idei frumoase. Lucrările care le-am văzut și consider că sunt lucrări bune, deja le cunosc, chiar de exemplu aici stăm lângă lucrările lui Lisița, care recent a fost titularizat, adică tânăr artist care a trecut deja aceste etape de membru stagiar, acum recent a fost titularizat, este membru titular a Uniunii și având vârsta care permite, el participă și acum în expoziție cu aceste lucrări. Plasticieni și-au expus cele mai reușite lucrări pe care le dețin. Am venit aici cu 4 lucrări dintr-o colecție de 12 modele, cu haine din hârtie. Asta a fost un experiment și o provocare pentru mine, pentru că mai mult decât colecție din stofe nu am făcut. Sunt toate absolut diferite. Au fost create pentru un calendar, deci fiecare reprezintă o lună anume și de aceea nu sunt foarte integre ceea ce e caracteristic și picturii mele și modelelor mele. Lucrarea asta se numește Universul și ea reprezintă, de fapt, în modul așa mai artistic a culorii, însuși formula mai fizică a Universului, adică putem să vedem și o lume exterioară și o lume interioară, care de fapt se regăsește în fiecare creatură a omului. Eu special am vrut să impun pe privitor să un pic să se miște și prin faptul ăsta altfel să înțeleagă tema, adică să depună un efort, că posibil câteodată noi nu mai depunem efort uitându-mă doar la perete. Am făcut lucrarea dată la întâmplare, am pornit-o, dar am văzut caracteristici, adică trăsături, caracteristici pentru un personaj vestit Sherlock Holmes. Și am prelucrat, l-am făcut într-o manieră așa mai caricaturală și deci, nu știu, cred că s-a reușit. Expoziția Noi Tineretul Creator își așteaptă vizitatorii până pe 6 martie.